vrea să începem. Vă spun, să rămână, bună ziua. Cred că n-am făcut bine că v-am invitat acum în săptămâna patimilor, dar eu nu sunt Iisus Hristos. Încerc să pătimesc că acum în fața dumneavoastră. N-am să fac un bilanț la ce s-a întâmplat în acești aproape 4 ani de zile, fiindcă cartierul dumneavoastră a fost totuși un cartier privilegiat, adică l-am avut în atenție față de cartierul Brazdă sau în Valea Roșie, unde au fost probleme mari, să știți. Colegii mei mi-au pus în față o listă prin care sunt enumerate niște străzi care au fost reabilitate în această perioadă. Nicolae Iorga, Petre Ispirescu, Dezroberii, Păstorului, Hajdeu, Feldioara, Pictor Necuriș, Maramure, Basarabia, Gheorghe Țica, Andrei Vârca, Simion Stoilov, Popescu Voiteș, Petrache Poineau, Fotino, Salei, Teodoare Parcări, în tot acest perimetru. Au mai rămas străzi, deci au mai rămas străzi cu probleme, Barbu Lăzăreanu, Bocu Constantinescu și Bătrânilor. Pe Bătrânilor știu că stă un salariatul nostru director, domnul Borg. Sau pe cum să fie? Pe Barbu Lăzăreanu. Mă rog, în zona asta, da. Și... Sabina. Da? Ia uiteți. Faptul că lucrează la primărie am neglijat puțin. Vreau să vă spun că acest oraș se dezvoltă cu sau fără Solomon. În politică drumul nu este așa de lung. Pe undeva se apropie finalul. Spuneam odată că cine stă mai mult, curcubeu, dacă stă mai mult un sfert de oră pe cer, nu se va uită nimeni la ea. Eu știu cum o să vină vremea retragerii. N-am venit să vorbesc politic cu dumneavoastră, n-am venit să critic adversarii, din contră. Vreau să vorbim probleme de cartier, dar numai de cartier. Care aveți probleme de interes sau interes personal, veniți miercuri la audiență la primar, da? Discut cu dumneavoastră o oră, 2, 3. Acum discutăm doar despre cartierul acesta care, repet, a fost în atenția noastră. Deci nu pot să spun că a fost un cartier neglijat. Spuneam că orașul are... Băi, vii miercuri. N-am treabă cum a dat acum. Stau 100 de oameni care vor să mă asculte ce cum gândesc o dezvoltare orașului. Bă, are ocazie, se primește miercuri. Dacă faci miercuri. Deci nu mai vorbe de la putere. Vino miercuri la 8. Uite, am vorbit să față la miercuri. Miercuri la 8 înscrie acolo. Da. Deci acest oraș are regulile proprii de dezvoltare. Mă repet, cu sau fără primar Antonie Soru. Le-am propus în această perioadă să finalizăm sala polivalentă. Probabil că în iunie va fi gata, în sfârșit orașul va avea o sală polivalentă după 20 de ani de așteptare. Pasajul suprateran care va fi, zic eu, un reper pe harta urbanistică a Craiovei, fiindcă pe lângă faptul că se mobilează zona, dar este extrem de util traficul rutier, vom începe construirea unui parcări subterane și a unui pasaj subteran, deci în 2-3 luni de zile, iar în un grup bun, vom reabilita centrul istoric. Avem clădiri de patrimoniu peste 400. Suntem al 2-lea sau al 3-lea oraș din țară cu asemenea monument. Toată lumea apreciază. Din păcate, lăsate în paragină. Am reabilitat Stresca și suntem spre finalizare Bulevardul Oltenia, Tineretului, pe Lendava, Brestei. Am început pe Amaradia și, bineînțeles, mai avem încă 3 bulevarde mari, Caracal, Bariera Vâlcii, Toamnei și Râului, care are peste 5 km lungime, deci deja în Craiova se poate circula cât de cât bine. Nu mai sunt gropile celebre. Încercăm să scăpăm de căruțe, să mai avem o căruță în Craiova, fiindcă cei care umblă cu căruțele fac dezastru în privința capacelor de la gulile de canal. Sunt, să zic așa, mână-mână cu cei care valorifică fierul vechi și noaptea, târziu, acționează mai ca o bandă organizată. Acum au dispărut în toată Craiova peste 20 de capaci. Dimineața am rămas blocați, siderați când am văzut de ce este în stare aceste persoane care nu au nicio legătură cu Craiova. Deci Craiova nu mai este Craiova secolului XIX. Suntem în secolul XXI și dorim o Craiova modernă, civilizată. În cartierul la dumneavoastră
Imediat după ce vom depăși aceste sărbători pascale, o să venim să continuăm ceea ce am lăsat în urmă cu 2 ani de zile. De ce? Știți bine ce s-a întâmplat cu mine? Mă rog, nu mai comentez. M-am întors cu spatele la trecut, mă uit în față cu speranță, dar eu vreau ca cât ocup acest scaun de primar al Craiovei, lucrurile să fie gândite pentru bătaie lungă. 10, 20, 30, 40 de ani. Adică e foarte ușor să faci, să pui flori și să mături Craiova, dar să nu lași nimic în urma ta. Deci eu vreau ca acest oraș să fie unul din cele mai frumoase orașe ale României. N-am venit să monopolizez discuția, vă rog frumos, în ordinea cum v-ați înscris la cuvânt, să purtăm un dialog decent, așa cum e bine în această săptămână de sărbătoare. Știți bine că mai puțin și vom observa Paștele mai sărat, mai bogat, dar fiind totuși Paștele pe care se vadă toți creștinii, toți ortodoxi. Constantin Marin, vă rog frumos. Domnul primar, da. Știu că sunteți adeptul frumosului. Da. În primul rând, s-a lucrat în cartier aici, s-a făcut o parcare care a mai fost sesizată la dumneavoastră, care am sesizat eu în timp mai de mult. S-a făcut parcarea, dar s-a făcut exact mai rău decât a fost. Parcarea e frumoasă așa. Dar apa, când plouă, să strângem parcare. Gurile de scurgere sunt mai sus. Sunt 2 guri, dar nu sunt utile deloc. Sunt mai sus decât trebuie. În același timp s-au făcut scări la intrare în bloc, pentru că suntem în pantă. Acele scări au început să macine. Betonul a fost turnat uscat, s-a presat și acum se macină. În spate s-a pus borduri de jur împrejur, în spatele bordurilor și între gardul viu s-a lăsat șanț de 1,5 de metru adânc. A spus că o să vină să pună pământ. N-a venit nici până acum, deci a trecut 1 an. Asta vrem, să vină să pună, pentru că gardul viu este cu rădăcinile în afară. La ora 9:30 este în cartier. Noi acum ne informăm și veți dumneavoastră să venim mâine la fața locului, da? Da. La 9:30 lăsați telefonul, vă sunați și de acolo. Am lăsat telefonul și... Mâine la 9:30 vă sunați să vedeți acolo la loc și ne uităm, da? Ce se pune? Ar fi închis primăria. Cu oamenii dumneavoastră, din jur împrejur s-a împrejmuit, iar oamenii din bloc, care sunt răi la suflet, vin și distrug. Portița care se închide acolo, de-a pus oamenii primării, s-a furat de către Păiuș Mihai. Am deschis geamul dimineața pe 7 decembrie și văd liber. Ce-mi vine mie atunci și mă duc la subsol. Când mă duc la subsol, găsesc portița acolo și de ea răzmat o sanie. Până să vină poliția